Nu mai umbli pe nimic, tu nu mai apeși pe nimic. Stai un pic, îmi dau mai jos. De 6 minute ai făcut. Gata, nu mai apeși pe nimic, tu doar te ții după mine. Da. Ok? Mă vede bine cadrul? Da. Hai zi! Da. Da-te la bară! Haide, mă! Mă, ce bine să vedem aici! Vino repede! Bă, cu dacă dau de mijloc? Gata, nu mai apeși pe nimic, doar mă filmezi. Bătăița asta, să vedem mai înapoi, dar să vedem pe ea. Da, dar ăla? Gata. Gata? Sări! Hai! Gata.